Salut, copii! Astăzi o să învățăm despre clădirile eficiente din punct de vedere energetic. Eficiența energetică a clădirilor înseamnă folosirea de energie mai puțină pentru a crea un mediu confortabil în interiorul casei. Aceasta ajută la economisirea banilor, la protejarea planetei și la reducerea poluării. O clădire eficientă utilizează mai puțină energie pentru încălzire, răcire și iluminat, având în același timp temperaturi plăcute și aer curat. Așa-i că și voi vă doriți să locuiți într-o astfel de casă? Hai să aflăm cum se poate îmbunătăți eficiența energetică. O clădire bine izolată păstrează căldura iarna și răcoarea vara. De asemenea, sistemele de încălzire și răcire eficiente, instalarea panourilor solare sau pompelor de căldură economisesc multă energie. Becurile economice ajută la reducerea consumului de energie electrică, iar geamurile duble sau triple sunt mult mai eficiente decât cele simple. Eficiența energetică aduce beneficii mari precum facturi mai mici și un mediu mai curat și mai sănătos. De asemenea, clădirile eficiente sunt mai confortabile, cu temperaturi constante și aer proaspăt. Pentru a face o clădire mai eficientă se pot folosi izolații de calitate, panouri solare, aparate economice și sisteme automate de încălzire și iluminat. Folosirea energiei verzi, precum energia solară sau eoliană, este o alegere excelentă pentru protejarea mediului. Astfel, prin utilizarea eficientă a energiei, putem crea un viitor mai sustenabil, în care resursele sunt folosite cu grijă și responsabilitate, iar planeta noastră rămâne un loc frumos și sănătos pentru toți. Nu uitați, și copiii au un rol important în protecția mediului înconjurător. La revedere!